Bună, bine găsit la un episod din nou. Am bun de data asta. Bun, de data asta o să mișcă pe Among Us. Sper să mă auziți, dar nu, dacă nu se aude, n-are nimica. Bun. Să vedem cine e impostorul. Hai, mai repede. Bun, hai să facem task-urile. Weapon să avem, da? Îmi găbește jocul. Hai mă, deja. Chiar așa, impostorul. Chiar așa. Chiar așa, impostorul. Deci 4. Hai, faceți-l voi asta să vedem. Faceți-l voi, vreau să văd dacă omar cineva pe cineva. Nu vreau pe cineva. Bun, mai întâi hai să investigăm zona pe aici. Mai întâi să facem subcardul. Cineva se plimbă pe aici. Bun. Este puțin. What? Bun, stai. Stai puțin. Ăsta de aici. Ia stai puțin. Eu sunt Ramovul, da? Stai puțin. Eu sunt Ramovul. Eu te zice că am ieșit afară, dar nici măcar n-am ieșit afară. Și ăla albastru, de fapt n-a murit. El de fapt era aici, cum l-ați văzut doar, nu? Să le dați, vedeți. O, ce ușor a fost. Bun. În fine, a fost ciudat meciul. Foarte ciudat. Dar... Asta chiar era ciudat. Deci, fete... Bun, hai deodată. Bun, hai să vedem încă o rundă, că acel impostor a fost noob. Deci, da. Acum hai să mai refacem un match. Ok, tot match suntem, dar n-are nimica. Măcar să câștigăm. Stai puțin, că am task aici. Perfect. Stai puțin. Ia stai. Stai să vedem la băiat. Nu te cred, băieții. Ăsta este impostorul. Voi ați văzut că s-a prefăcut că a făcut un task, nu? Uitați-vă. Uitați-vă. Uite așa se face. Uite. Fac, stai. Așa, l-am făcut. Bine, orange. Te lăsăm un pic. Dați-mă să fac. Nu e bun. Bun. Fac, nu, stai puțin. Băiatul. Ok, deci ăsta face chiar task-ul. Uitați-vă aici, chiar se vede task-ul. Hai să ne uităm noi așa. Că e posibil să vină cineva din vent și să-l omoare pe roz. Ok. Ok, ăsta n-a fost un fake task. Azi un pic. Dar trebuie să mă vadă cineva, dacă nu e posibil să te vină pe mine, care eu n-am făcut absolut nimic.
să stăm aici un pic, să vedem tu, dar e posibil. Ia stai puțin. Ok. Este sigur pe aici, bă, dar o să se plimbă într-una pe aici. Da, în fine. Terminați-vă task-urile, te rog. Vă rog, băieți, terminați-vă task-urile. Dacă nu ați sfârșit niciodată. Știm cine este deja. Este acesta. Zice. Bă. Nu este mai el, bă. Băiatul. Bă. Mă, chiar așa de nubi. Sunteți voi. Chiar așa, mă. Așa, vezi? Nu sunt eu. Ia. Ok. Ok. Stai puțin. Cred că cineva s-a dus în vent. Stai puțin. Nu este sigur pe aici, băieții. Este suspicios, domnul Portocaliu. Vă zic de acum. Am locul Da. E clar cine este. Vă zic cine este. Ba da, tu ești. Nici măcar nu sunt eu. Bine, votați-mă pe mine, dar nu sunt eu, băieți. Puteți să mă votați, dar degeaba. Deci, deci dacă mă moate cineva, este el. Așa, l-am votat pe
Magius. Ai văzut că știam că era impostor? Fiindcă s-a dus în vent. Și win. Vezi? Bun, băieții. Deci dacă aveți încredere în mine, uitați, se întâmplă. Câștigăm. Urmă de 10 minute. Ok. Mai filmăm, da. Da. Puteți să-ți face un win. Perfect. Ăsta nici măcar n-a jucat bine, că știam de când a început meciul. Puteți comenta cu acest episod. Să nu dați de like dacă mai vreți episoade. Pa, pa!